dimineața, prieteni! Sunt din nou pe malul Dunării. Toamna a venit, hainele groase le-am scos. Așa că peștele țintă de astăzi va fi mreana. Haideți să vă prezint ce îi vei da la mreană să mănânce. Imediat. De această dată nu voi folosi verdele și voi folosi mornaș mreana scobar roșu, aditivat foarte bine cu parmezan. Toată ziua nu o să meargă numai pe această nadă, bineînțeles. O să vă arăt și o trăsătură în direct. Ia uitați! Un morunaș micuț, dar e bine că avem pește în față. Pe perioada partidei, bineînțeles că îl vom întreține pe vad. Imediat am să vă arăt cu ce. Un mix de pelete de parmezan cu black halibut și cu cânepă. Cam acestea sunt black halibutul, parmezan cheese și cânepa. Bineînțeles că mreana este nebunită după cele trei componente, așa că vă urăm fire întinse tuturor, să ne auzim cu bine. O zonă superbă, îl avem și pe unchiul acolo. Salutare, unchiul! Salutare, Florin! Unchiul folosește cheese-ul, eu folosesc mornaș scobar roșu. Vedem pe ce va intra mai bine și ne vom adapta la situații. Fire întinse tuturor! Fire întinse! Dragi prieteni, partida noastră la sfârșit. Nu a fost așa cum am vrut să fie. După mreană am luat o mreană micuță, am mai avut două rupturi, dar am ciugulit ceva și astăzi, ca la pescuit, cum știm toți. Haideți să vă prezint și captura pe ziua de astăzi. Cam aceasta este captura noastră pe ziua de astăzi. Niște scobari superbi, niște morunași. Am luat câteva kilograme, bunicele, zic eu, pentru o zi. Peștii sunt frumoși, dar nu este ceea ce căutam eu. Așa că vă urez fire întinse tuturor. Să ne auzim cu bine. Doamne ajută!